Vă mulțumesc, domnule președinte. 936.862. Acesta e numărul românilor care ne-au dat votul nouă USR Plus la ultimele alegeri parlamentare. Și cred că au făcut-o ca să guvernăm. Aveau atunci în față 4 ani care urmau, primii 4 ani din 2004 încoace, fără niciun tur de alegeri. În plină pandemie, oamenii au ieșit la vot ca să ne investească cu puterea de a duce mai departe reformele. Au găsit încă o dată speranța, după 30 de ani, că poate următorii 4 ani care urmează vor fi cei în care vom relua soluțiile ratate de-a lungul ultimelor 3 decenii. Vor fi cei în care puterea va începe să fie folosită și în interesul lor. Am construit un partid de la zero, am trecut printr-o fuziune a 2 echipe, am construit și negociat un program de guvernare ca să guvernăm, nu ca să fim în opoziție. Și atunci întrebarea e, de ce miniștrii noștri și-au dat demisia aseară? Pentru că încrederea pe care am primit-o, forța pe care ne-au dat-o cetățenii, e una care trebuie pusă în slujba reformelor. Este motivul pentru care am trecut de multe ori prin negocieri, compromisuri, comitete și comisii în ultimele luni de guvernare. Nu este prima criză prin care trecem. Dar este momentul în care am decis să ne retragem încrederea în premierul Câțu și să ne retragem miniștrii din guvern, pentru că, deși reformele sunt prioritatea noastră absolută, ele nu pot să fie făcute decât într-un context în care regulile contează. Și premierul a dovedit că nu doar că pentru el regulile nu contează, dar este dispus să le ocolească, așa cum a făcut punând pe masă o ordonanță de urgență de 50 de miliarde în acea dimineață, fără avizul Ministerului Finanțelor și al Justiției, este dispus să le încalce, așa cum a încălcat toate regulile agreate în coaliție de ducând la demiterea 2 miniștri rând fără consultare și evaluare împreună cu cei care i-au numit acolo și este dispus prin echipa lui să le forțeze dincolo de limitele Constituției, așa cum au făcut când au refuzat și au blocat neconstituțional trecerea moțiunii de cenzură la dezbatere și vot în plen, unde vocile cetățenilor sunt manifestate prin mandatele fiecărui parlamentar. În momentul în care un premier alege să ignore, să ocolească, să forțeze și să încalce regulile, este imposibil mai departe ca reformele pe care le avem de făcut să poată să aibă cadrul necesar ca asta să se întâmple. Dar cei 936.862 de români ne-au votat ca să ducem mai departe reformele, așa că prioritatea noastră rămâne guvernarea cu un lider care poate să ducă asta mai departe. Mulțumesc!